Sinaia este locul meu de suflet. Aici am copilărit, aici am crescut, aici am avut primul contact cu schiul și prima competiție de schi, aici am avut prima victorie la schi, primul contact cu motosportul și prima mea victorie în Campionatul Național de Viteză în Coastă. Aici la Sinaia în 2013 am debutat cu Dacia Logan, în 2015 am venit cu Citroen Saxo și am avut prima victorie. După aceea în 2021 am venit cu prima mașină electrică la start, Mini Cooper electric. Anul trecut am fost cu Model 3 Performance de 500 de cai, iar anul acesta o să fiu la start cu Model S Plaid de peste 1000 de cai și o să iau startul fix aici. La Sinaia pentru mine a început totul, de la 100 de cai și până în momentul de față la 1000 de cai. De mic copil mi-am dorit să fiu pilot, iar în liceu i-am terorizat pe toți că îmi doresc să fac lucrul acesta și iată că s-a adeverit. După ce am terminat liceul, am luat startul la trofeul Sinaia cu Dacia Logan, iar de atunci în fiecare zi am muncit să îmi îndeplinesc visul, să merg mai departe, să ajung campion și să concurez cu o mașină din ce în ce mai puternică, iar acum sunt la start cu Tesla Model S Plaid de peste 1000 de cai. Ne-am amintit, am povestit, ne-am plimbat, acum hai să vedem ce se întâmplă la cursă. Suntem în Sinaia, în parcul din Sinaia, mergem către casino, un loc foarte drag mie. Mergem pentru verificările administrative, tehnicele au fost gata, mașinile sunt pe poziții, avem cele două mașini, Tesla Model 3 Performance, avem și Model S Plaid și surpriza Cybertruck. Mergem acum la verificările administrative. După verificări o să avem prezentarea piloților, iar în acest weekend vom fi toată ziua în Sinaia, o să ne distrăm, o să fie ceva bombă. Gata și verificările, am primit de la organizator produse promo și le mulțumim tare mult. Suntem fix la casino și pentru mine înseamnă mult. Aici am făcut balul majoratului la final de liceu, după aceea am făcut marșul pe DN1 absolvirii și după aceea am sărit în fântână fix aici în parc, deci multe amintiri, sunt foarte bucuros că sunt acasă. Aici am debutat, aici am câștigat, am fost prima dată pe podium. Weekendul ăsta o să vedem pe ce treapta podiului suntem, deci va fi un weekend interesant. Iată, suntem acasă, suntem aici la Sinaia cu o singură diferență față de anul trecut când ne întâlneam pe traseul tău de casă. Ei bine, cu o victorie în clasamentul general în buzunar pentru tine și vreau să te felicit pentru un sezon 2025 fantastic. Și cu o nouă mașină pentru ediția din acest an. Vă mulțumesc tare mult, Ștef. Sunt emoționat de fiecare dată când sunt acasă la mine la Sinaia. Aștept etapa asta de când începe sezonul. Mă pregătesc foarte mult pentru etapa aceasta, mai mult ca la celelalte etape. Îmi doresc foarte mult să am un rezultat bun la Sinaia. Anul trecut la Sinaia am concurat cu Tesla Model 3 Performance de 500 de cai. Am debutat aici cu o mașină de 100 de cai Dacia Logan și iată că an mai târziu și foarte multă muncă în spate am venit la start cu o mașină de 1000 de cai. Încercăm cu Tesla Model S Plaid, cu ea am câștigat și la Râșnov și încercăm să scoatem tot ce putem din mașină și evident să mă îmbunătățesc timpul meu pe acest traseu, pentru că la categoria mea la electrice am cel mai bun timp și în fiecare an vin de fiecare dată să-mi îmbunătățesc timpul. Iar la Sinaia îmi doresc să fac acest lucru cu Model S. Este o mașină grea, o mașină foarte mare, dar sper că o să fie totul bine. Vreau să felicit organizatorii, toți care sunt implicați și multă baftă colegilor mei. Gata și prezentarea piloților. Vreau să spun ceva legat de prezentare. Merg la curse de ani de zile. Am scăpat de emoții la prezentare, trebuie să vorbesc în fața oamenilor la microfon, dar orice aș face când vin la Sinaia, am niște emoții și nu neapărat că trebuie să vorbești, și emoții așa în general, că sunt aici, că mă știe toată lumea, e ceva ieși din comun și sincer mă emoționează foarte tare. Am terminat prezentarea, a fost ceva foarte frumos, a fost și emoționant. Am ținut un moment de culegere pentru colegii de nu mai sunt lângă noi.
Iar acum mergem să ne pregătim pentru ziua de mâine. Mai stăm puțin în centru, în zona Ramayana, la mașinile noastre de curse Cybertruck. Iar după aceea mergem să ne odihnim, că mâine avem o zi foarte grea, o zi foarte lungă, dar atât de frumoasă și un weekend foarte, foarte tare. Așa că o să vedeți mâine dimineață ce o să se întâmple, prima urcare, ce facem, cu cine urcăm, o să vedeți. V-am pupat o seară excelentă! Și a doua zi a competiției, am venit de dimineață, am avut 2 urcări, iarăși am întâmpinat probleme la mașină, dar echipa tehnică împreună cu echipa lui Emil Ghinea au reușit să-mi facă setup-ul să pot să merg în manșele de concurs. Acum sunt mulțumit, mașina este ok, doar să tragem noi tare și să avem un rezultat foarte bun. Sunt mulțumit de rezultatele de ieri, dar și de dimineață. Acum mă duc să mă pregătesc 2 manșe de concurs, timpii cumulați pe celebrul traseu din Sinaia. Categoriei 3, de aici, din Sinaia, Dominic Marcu! Dominic Marcu, Oia Pladona și Andrei Mitrașcă! Și bam! Locul 1 la Sinaia la categoria 3, locul 3 la turisme, dacă le luăm în calcul, iar la general pe locul 8. La echipe, locul 2 cu Bergambir fără alcool alături de colegii mei. A fost un weekend extrem de greu, foarte multe probleme, dar am uitat de toate problemele când la final avem o cupă așa de frumoasă. Toată munca noastră din weekend, uitați-o aici. Mulțumesc tuturor celor implicați în proiect, echipei mele de asistență tehnică, echipei lui Emil Ghinea, vouă care mă filmați toată ziua, Bogdan, Anca, Amalia, dar mulțumesc și partenerilor, pentru că fără ei nu puteam să fiu aici. Mulțumesc tuturor care m-a susținut, fie pe online, fie că ați fost cu mine pe probă, în special sinenilor care ați venit special în această zi de duminică să fiți alături de mine. Vă mulțumesc și ne vedem cu forțe proaspete la finalul lunii august la Media. Și eu am fost Dominic, v-am pupat și am plecat.